Mircea Baciu este următorul vorbitor. Are experiență de 16 ani, iar din mai 2012 este Area Manager Cluj la AON România, biroul local al AON. Liderul mondial al furnizorilor de servicii în management a riscului, brokeraj de asigurări și reasigurări și consultanță de resurse umane. Mai mult decât atât, între tine și Mircea este o legătură cam așa cum este între noi doi. Adică ne-ai fost mentor în ceea ce privește public speaking-ul. Am dreptate sau nu? Da. Să-l întâmpinăm cu aplauze pe viziune Mircea și anduranță pe timp de criză. Mircea Baciu! Bună dimineața! Mă gândeam zilele acestea la titlul conferinței noastre de azi. Titlul, după cum știți, este Viziune, anduranță pe timp de criză. Și mă gândeam de ce vorbim de anduranță, de viziune când este criză. Ce ne face să abordăm această temă? De ce nu vorbim tot timpul? Și ne vin în minte, e criză, trebuie să ne salvăm. Ne vin în minte oameni cu de succes, care au reușit, care ne dă o idee salvatoare să trecem peste momentul ăsta. Dar nu, drumul există, trebuie parcurs, trebuie, cum au spus antevorbitorii mei, făcute planuri, trebuie asumate riscurile, dar construcțiile noastre, mă refer la noi, zona aceasta, spun că sunt tinere încă. 20 de ani, eu zic că e puțin pentru afaceri și pentru a măsura cât a fost viziune și cât a fost anduranță. În acest sens, exemplul meu pe care vreau să vi-l arăt este a unui club care are totuși o istorie de 134 de ani. Și am pus această istorie în forma unui grafic tocmai pentru a încerca să vă arăt că momentele de viziune, de succes, sunt foarte puține în comparație cu unitatea de timp 134 de ani. Ea continuă și astăzi. Și, de fapt, este multă anduranță în această. Clubul despre care am să vă vorbesc este Manchester United. Și startul pentru ei a început în 1878. N-aș putea spune că a fost un mare moment de viziune acel an să înființeze o echipă de fotbal, pentru că lucrul ăsta se întâmpla pe bandă rulantă în Anglia. După o perioadă, un student italian, membru al clubului, are totuși o idee de nume. Numele este Manchester United. Să nu uităm, conducerea, proprietarii clubului au fost convinși și acceptă acea denumire. Urmează o schimbare de teren sau de casă pentru ei, care este Old Trafford, pe care îl folosesc și astăzi. Lucrurile continuă, dacă vă uitați, între 1910 și 1952 sunt ani de încercări, poți să spui, de schimbarea echipei, de a face ceva și a fi buni în domeniul lor. Nu se întâmplă mare lucru despre care să putem vorbi. 1952 însă poate fi un an pe care să-l marcăm. Se instalează un nou antrenor, Matt Busby. Convinge, bineînțeles, patronatul să-i accepte, dar era destul de greu, pentru că era un om cu viziuni de nemai văzut la vremea respectivă. El spunea, vreau să fac singur echipa, vreau să decid singur asupra jucătorilor. Și construiește un lot care la vremea respectivă avea o medie de vârstă de 22 de ani, ceea ce era o noutate pentru cluburile din acea vreme. Dar, cu toată încrederea asta, lucrurile merg bine și câștigă un titlu în 1952. În 1956 mai câștigă încă unul. Lucrurile merg foarte bine la Manchester. Dar un an fatidic, 1958, face parte din viață pe care nu o alegem singuri. Un tragic accident de aviație, practic, provoacă 10 victime din rândul jucătorilor și încă 8 membri din staff. E o piatră de încercare grea pentru Manchester, dar antrenorul reușește să construiască și să meargă mai departe. Trec aproape 10 ani până Manchester reușește să câștige acest titlu. Mă axez pe titlu pentru că în domeniul lor, al echipelor, e maximul pe care îl poți atinge în campionatul în care joci. Să fii cel mai bun în competiția respectivă. În 67 câștigă încă unul și în 1968 reușește să câștige chiar Cupa Cupelor. Astfel se încheie 24 de ani de antrenorat al lui Matt Busby cu rezultatele care practic au scris istorie. Sigur, lucrurile merg mai departe, nu se opresc aici și următorul punct marcant al povestirii este 1986.
și vreau să vă spun că din 68 până în 86 Manchester n-a mai făcut nimic marcant. Practic în 86 nu mai speria pe nimeni. Dar și atunci o decizie a conducătorilor și a proprietarilor de club îl aduc pe banca lui Manchester pe Alex Ferguson. Un alt antrenor care va începe să scrie istorie și o face tot datorită principiilor și viziunilor sale. El obișnuia să spună, niciun jucător nu este mai important decât echipa. Lucrul ăsta îl ajută să meargă mai departe și pornește și el pe drumul său, nu fără probleme. În 1990 aproape era să fie demis. Reușește să-și câștige încrederea proprietarilor și îi recompensează într-un fel, pentru că în 93 câștigă primul titlu. Ceea ce nu s-a mai întâmplat încă din 68. Lucrurile merg bine pentru ei, iar în campionatul 88-99 reușesc să câștige maxim ce se putea câștiga, adică tripla. Campionat, cupă și Liga Campionilor. Este singura echipă din Albion care reușește această performanță. Istoria lor nu se oprește aici, aici se oprește numai, de fapt, prezentarea mea și în încheiere aș vrea să vă spun un lucru. În drumul ăsta al nostru de viziune și anduranță spre succes, că acolo cred că ne îndreptăm, e foarte important să nu uităm echipa. Mulțumesc! Bravo!